Eu dăm la anul, cred că 8. E o zi atât de frumoasă, este ziua mea și a ta. Dragi colegi de acasă, școala mea nu te voi. Dar spuneam financiar bancar 7 jumate. Sfaturi ne dați voi și iubiți profesori. Ne susțineți într-una. Cine spuneți să La contract, adică voi să doi. e o zi atât de frumoasă. La contract, nu pot să-mi dau dacă am mașini și așa. Da, și la contract. La buget ai nevoie să... Acolo la buget. La contract dacă... E o zi atât de frumoasă.